Chicken milaneze, dragii mei, astăzi împreună cu Băneasa pentru cel mai nou film Disney și Pixar întors pe dos 2. Deliciu, absolut demențiale, așa că hai să trecem la găteală, dragii mei. Avem nevoie de 50 de ml de ulei de măsline pe care îi punem în tigaie, după care adăugăm roșiile zdrobite din 2 conserve. Luăm și 4 căței de usturoi pe care îi zdrobim, îi adăugăm în compoziție și, bineînțeles, frunze de busuioc proaspete. Între timp iau pieptul de pui pe care îl bat foarte bine cu ajutorul unui ciocan de bucătărie, după care le condimentez cu sare, piper și puțină boia. Într-un vas sparg 2 ouă, le bat și pe ele foarte bine, după care în pezmet pun puțin parmezan, dau carnea de pui prin făină, după care o dau prin ou, iar la final în pezmet și parmezan. Doamne, ce bun este! Trebuie să încercați neapărat. Copiii voștri o să adore acest preparat. Prăjim șnițelul în baie de ulei, puteți ori în tigaie, ori în friteză, nu-i nicio problemă. Pastele le punem la fiert, sosul este aproape gata, adăugăm puțin parmezan și în sos. Pastele, după ce au fiert, le transferăm direct în acest sos minunat. Amestecăm totul foarte bine și se așează în farfurie pasta, șnițelul și parmezan din plin deasupra. Dragilor, vreau să vă spun ceva. Cumpărați cel puțin 2 produse participante în promoție, scanați codul QR de pe ambalaj și înscrieți bonul fiscal pe pagina concursului. Sărbătoriți lansarea filmului Întors pe 2, cea mai nouă producție Disney și Pixar, și poți câștiga super premii. Și nu uitați, puteți să vedeți noul film chiar la cinema. Vă dorim poftă bună, dragilor!